Cam așa mi-a rămas din toate cele patru gheme pe care le-am folosit, două gheme la un dreptunghi și două la celălalt dreptunghi pe care l-am lucrat parte și acest fir îl voi folosi ulterior, deci nu o să-l pierd deloc, o să vă arăt la ce m-am gândit. Poate vă vin cu în ajutor cu o idee cum să folosiți maxim firele pe care le aveți sau resturile de ață care vă rămân. Am cele două dreptunghiuri aici. Am să folosesc, am aici patru marcatori pregătiți. Sper să vă arăt și dumneavoastră cum mă prind eu și cum finalizez acest produs. Deci cum este dreptunghiul în lungime, așa, îl voi pune invers, parte peste parte. Voi căuta fața lucrului. La mine aceasta este fața lucrului. Aici sunt ochiurile pe dos și aici sunt ochiurile pe față. Și voi pune parte peste parte. Căutăm capătul din partea aceasta și celălalt capăt. Vă invit să accesați butonul Abonează-te. Este total gratuit și acest lucru mă va ajuta și mă va motiva să creez mai mult conținut pe acest canal. De asemenea, pe dumneavoastră vă va ajuta să fiți la curent cu toate postările noi. Bineînțeles, dacă vă place acest clip, vă aștept cu un like și un comentariu în descriere. Mulțumesc! Exact, ăsta este capătul. Am prins de fapt capătul mânecii, cum s-ar spune, pentru că în partea aceasta va veni mâneca și aici am să cos mai exact o bucată bună. Am să văd cam cât o să mă măsor, să văd exact cam cât îmi trebuie pentru bust și o să vă dau toate detaliile ulterior. La fel voi face și cu celălalt dreptunghi, deci capătul celălalt din partea cealaltă. Exact în partea cealaltă două capete. Așa. Iar aici am prins doar așa puțin să nu pierd șirul. Va trebui să prind capătul din față. De aici, deci cele două nu le-am unit și voi uni acest capăt, deci cum am cele două suprapuse în felul acesta, capătul acesta cu acest capăt din față, deci am acest capăt aici în spate și voi uni doar cele din față. Mă uit foarte bine unde este capătul aici și voi prinde acest capăt de celălalt capăt din cealaltă parte, tot din față, deci față cu față și spate cu spate o să prindem. Am prins așa, uitați cum vine, această parte va veni peste umăr și aici la fel peste umăr. Voi coase această parte, mă voi prinde aici. Lucrăm, este bine să probăm, să vedem cum ni se așează și această parte din față o dau puțin așa și voi mai prinde celelalte două părți din spate. Aici mă ajută foarte mult capătul de ață pentru că am capătul de ață de aici cu capătul de ață de aici. Și mă voi prinde fix aici, doar că îl voi prinde tot pe fața lucrului voi lucra. Eu intenționez să fac închidere cu croșeta. Să vedem dacă merge, dacă nu, nu știu, pentru că firul fiind cu paiete, să nu vă speriați că este puțin mai greu de lucrat. Este și normal, pentru că are aceste paiete și este și normal să fie puțin mai greu de lucrat. Cred că am să închid cu croșeta. Pentru că iată ce bine se vede. Voi prinde această buclă cu această buclă sau fiecare buclă să se potrivească una cu cealaltă.
voi încerca să prind prin cu metoda cu croșeta, prin metoda aceea buclă cu buclă, pentru că iată ce bine se văd aceste bucle și voi prinde mai exact, o să număr spațiile astea 1 2 3 4 5 10 spații voi prinde atât dintr-o parte cât și din cealaltă pe partea din față. După care o să mă întorc tot pe față, întorc lucrul și o să prind partea din spate, tot așa, aceeași chestie, și apoi vin pe mâneci. Mai întâi îmi prind marcatorii ca să fie mai ușor pentru a mă prinde atât pe față cât și pe dos. Voi face același lucru. Pe partea din față cât și pe partea din spate, am vrut să spun. 1, 2, 3, 4, 5... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mai număr o dată. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și la fel și în partea cealaltă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și aici 10-le. Relativ egal. Și acum voi începe să lucrez, să închid chiar aici, chiar în față. Așa s-a nimerit că am și croșeta la culoare. Foarte fain. Am să încep chiar de aici, din acest punct. Să vedem cum pot eu închide cu croșeta, pentru că este acest fir și am puțin emoții. Am puțin emoții pentru că este firul cu paiete și nu este deloc ușor de lucrat, mai ales la croșetă. Am să scot marcatorul de aici și am să încerc să vin exact pe linia aceasta. Voi face puncte alunecate, închiderea cu punct alunecat. Să vedem. Să vedem cum reușim. Este normal să, de obicei, ce este frumos, ce este finuț, ce este frumos, se lucrează puțin mai greu. Cu punct alunecat merge. Merge! Deci, firul acesta, orice fir, se lasă descoperit dacă noi căutăm să-l prelucrăm și căutăm toate metodele să reușim să-l prelucrăm. Și cu siguranță acest firicel am să-l las și o să-l introduc ulterior în lucru, că mă încurc aici. O să-l introduc pe dosul lucrului. Aici lucrez pe față. Deci exact prin metoda aceasta, voi la bucla din dreapta, cu bucla din stânga, din ambele părți și după aia fac punct alunecat, ochi alunecat, ca să-mi vină mai ușor.
Cam așa va ieși. Și iată cât de repede a mers. Cât de repede a mers. Cam așa iese închiderea mea. Îmi place, trebuie să fie evidentă puțin, pentru că firul este de așa manieră și lucru și tot ceea ce am lucrat până acum. Și trebuie să fie evident și această cusătură, ca să zic, că de fapt e ca o cusătură. Mai am încă două ochiuri și scot deja marcatorul. Așa va fi închiderea. Acum eu am să-mi las și la fel vă sfătuiesc și pe dumneavoastră, în funcție de cum vă doriți să aveți mai închis, mai deschis, o să vedeți. Eu am să-mi las firul aici mai lung, pentru că am să probez și posibil ca să mai doresc să mai închid câteva astfel de spații și atunci este mult mai bine să-mi iau măsurile de precauție, să nu mai pun încă un fir, să am aici 10 fire și o să închid așa, momentan. Apoi am să văd cum se va așeza. Am închis aici, acum voi întoarce lucru pe cealaltă parte, ca să merg tot pe față, dar de data aceasta voi fi pe spate. Bineînțeles că ele sunt identice, adică nu știu dacă va fi față-spate, dar cel puțin așa ca idee să știți cum lucrăm. Aici deja am niște firicele, o să merg cu firul acesta, unul dintre ele, la fel închid prin aceeași metodă. Deja este cam această deschidere, este deja ca un anchior, așa. Eu aș vrea să fie cât mai deschis. Am probat. Nici nu vă puteți imagina cât este de finuț acest produs. Deci nu vă puteți imagina. Abia aștept să îl îmbrac și să vă prezint produsul final. Am pus aici un marcator. Eu am să măsor, pentru că
nu știu exact ce firos aveți dumneavoastră, dar am să măsor cam cât ar trebui să închid aici la mânecă și cam cât îmi rămâne pentru trunchi. O să încerc să fie cât mai intens, să am și acea libertate a materialului. Acest marcator am să-l scot. Nu știu dacă ați observat ce marcatori am. Am niște albinuțe foarte simpatice și niște floricele. Aceste fire mai lungi care o să-mi rămână, deci nu am să arunc nicio bucățică pentru că este atât de finuț și atât de valoros încât nu vreau să renunț la nicio bucățică de fir. Și o să vă arăt ulterior ce mai fac eu cu restul de fire, ce o să lucrez. Va fi la set, de fapt. Va fi ca un set. Și introducem și aici, voi merge la fel cu piciorușe scurte, o să scot acest marcator care nu mai îmi este de ajutor. Acesta este o floricică și o albinuță. Este atât de potrivit cu ceea ce lucrez acum. Și aceste două fire să am grijă să le introduc în lucru în același timp. Și mergem cu piciorușe scurte până la marcatorul acesta. Aș vrea să fie așa puțin feng shui, aș putea să-l pun așa. Sau aș putea pur și simplu să am un singur umăr acoperit și iată mâneca din acele două dreptunghiuri, din doar 100 de ochiuri, cât de bine s-a alungit și încă aș putea să o mai lungesc pentru că este ușor elastică. Foarte mult contează să dăm frâul liber imaginației și să fim așa cum pur și simplu ne vine. El poate fi purtat și așa, cu umerii mai goi, dumneavoastră în funcție de cusătura pe care o faceți aici și cum vreți să fie mai mare sau mai mic acest, sau poate fi doar pur și simplu un anchior așa, simplu, îl aranjăm cum ne dorim. Eu am vrut puțin să fie asimetric, să fie mânica asta altfel și atunci le-am prins de așa natură. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenția pe care mi-o acordați, pentru mine contează foarte mult și pentru susținerea dumneavoastră. Vă doresc ca toate proiectele pe care le începeți să le și duceți la bun sfârșit, este foarte, foarte important acest lucru și de asemenea să aveți o inimă bună atunci când porniți un proiect. Vă doresc o zi minunată și nu uitați că magia stă chiar în mâinile noastre. La revedere!